This is an excellent collaboration which we have set it up in Bucharest here, and I hope neonatologists who came for the training over the last 3 days, they will learn the cardiac focus and also importance of the cardiac focus in their day-to-day clinical practice, especially for the emergency situations. I was impressed by how interested and motivated Romanian neonatologists are and how much they really know. It was a very rich and enriching experience for me. I really think that the initiatives that I've seen here in Romania so far are impressive because there is a clear will to improve the quality of care for all the newborns here, and it's being seen. We can see how child mortality is going down. Now, it's not only about the mortality, it's about their quality of care. Prin proiectul nostru Care with Care, care deja are mai mult de un an de existență, încercăm să ducem în centrele din țară experiența pe care o avem noi și să creștem calitatea îngrijirii copilor prin folosirea unor metode simple și neinvazive de diagnostic. Și de asemenea, încercăm să aducem medicina secolului 21 în centrele din România cu ajutorul specialiștilor noștri și a colegilor din alte țări. Peste 2 ani de zile, împreună cu Salvați Copii și Chiesi, Medist, am fost implicat împreună cu colegul și prietenul meu, Adrian Toma. Am mers în aproape toate secțiile din România. Ne-ai stimulat să aibă curajul să deschidă ecografele. Ecografele nu trebuie să fie închise de către șefii de secție, ecografele să fie la dispoziție. Ele fac parte din vizita noastră zilnică la pacient, ne ajută să fim mai buni la pacient. Mulțumim foarte mult, Salvați Copiii, pentru că asta a însemnat foarte, foarte mult pentru întreaga neonatologie. Sunt convins că va aduce o îmbunătățire a activității noastre și lucrurile se vor vedea în cifre de-a lungul timpului. Este foarte important să ajutăm bebelușii în situațiile în care aceștia au anumite malformații cardiace pentru a le diagnostica și pentru a ști să colaborăm cu centrele de nivel 3 unde se pot opera acești nou-născuți.